Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din Zodia Pești pentru luna iulie. Numele meu este Camizea, de la canalul Camizea, 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC de mai sus sau de mai jos și dispare scrisul. Pentru a schimba traducerea într-o altă limbă, apăsați pe pictograma setări. Peștii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un pește, vom începe cu energiile curente generale pentru luna iulie, să vedem ce se întâmplă cu voi în această perioadă. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei, sunteți creatorii proprii voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în partea a doua, în tălmăcirea metafizică. Dar până atunci, peștii doresc să află scurt și la obiect ce așteaptă în luna iulie. Deja ne-a căzut cartea principală, energia voastră generală pe această perioadă este soarele. Ce poate să fie mai frumos în această vară decât căldura și lumina soarelui, de care peștii se vor bucura din plin. Vedem aici o perioadă de liniște, de abundență, poate chiar vindecare pentru unii dintre voi, ieșirea în lumină a anumitor situații din viața voastră și mai vedem relațiile cu copiii care sunt benefice. Poate este un copil care vine pe lume, poate este un copil care se întoarce acasă, cu care veți avea de-a face. Copilul este în atenția voastră, cei care aveți copii. Lipsă de griji pentru pești, în luna iulie vă veți simți liberi. Soarele mai arată o persoană pe care se pune reflectorul, adică pe care toată lumea o va admira. Sunteți admirați. Nebunul, el ține în mâinile sale universul. În această perioadă, cu siguranță, este lipsă de griji pentru pești, libertate. Parcă nu vă mai interesează de nimic, trăiți într-o lume a voastră, dar este o lume luminoasă, călduroasă, multă bucurie, ca un copil naiv care se bucură de fiecare lucru. Un pește cu inimă de copil, cum se spune, copilul interior iese la suprafață cu siguranță pentru cineva. Nu toată lumea, repet aici, nu toată lumea primește vestea nașterii unui copil. Poate este în familia voastră, poate sunteți chiar voi. Depinde de situație. Avem 5-ul de cupe în poziție răsturnată. Este vorba despre un pește care se întoarce la 180 de grade pentru a vedea o binecuvântare în viața sa. Un pește care poate nu mai speră și tocmai atunci când nu mai speră, găsește o satisfacție. Un personaj care nu așteaptă foarte mult, dar care va primi ceva surprinzător. Este o surpriză care se pregătește pentru pești, care până acum a stat mai mult la spatele vostru. Poate ceva care ați abandonat o vreme și acum revine în actualitate și vă ia prin surprindere cu o mare bucurie. Mai vedem aici pentru cineva norocul prostului. Este o vorbă românească, nu trebuie să ne supărăm. Norocul prostului este exact persoana care nu se așteaptă, primește o mare binecuvântare. Așa cum vă spuneam, și acela este peștele. Cine nu dorește să primească o binecuvântare așa? Toată lumea. Mai vedem pentru unii dintre voi o împăcare cu copilul vostru dacă nu ați vorbit sau cine știe, în anumite situații sunt probleme și cu copiii. Vedem cum se reface o relație cu un copil aici, dacă este cazul. Sau un copil vine și vă spune ce a făcut. Probabil că aveți niște griji în legătură cu acest copil, dar până la urmă o să iasă totul bine, vedem? Lucrurile se întorc la 180 de grade pentru satisfacția voastră. Și acea surpriză la care nu vă așteptați este una foarte, foarte plăcută. Dar la fiecare, bineînțeles, va fi altceva. Ce rămâne la spatele vostru
Treiul de spade, inima frântă rămâne la spatele vostru, tristețea o lăsați în urmă. Nu vă așteptați la această bucurie, dar ea se va întâmpla pentru că aveți acel noroc în luna iulie. Oare în ce domeniu al vieții voastre vine această bucurie? În sfârșit, peștele este mângâiat, îi se oferă ceva cu căldură. Poate vă gândeați că nu meritați sau că nu aveți o șansă în această situație. O tristețe rămâne la spate, norii, ploaia, gândurilor voastre, le lăsați în urmă. Este soarele, este lumină, este căldură, dispar grijile într-o anumită situație. Ce este cu această inimă care cade la spatele vostru? Îndrăgostiții răsturnați cad la spatele vostru. Alegerile emoționale care v-au dat de furcă, care v-au adus o tristețe, rămân în spate. Vă uitați în fața voastră și nu vă mai pasă de acele lucruri pentru că veți găsi o binecuvântare într-o altă direcție. Ce anume din viața voastră care nu vă mulțumește, lăsați în urmă și vă îndreptați. Vă lăsați ușor la mâna destinului, să știți, în această perioadă. Dar destinul este acolo pentru a vă ajuta. Și pentru că aveți încredere, așa precum nebunul care se lasă în voia sorții, precum un copil care are încredere că el este protejat, veți fi protejați. Ce mai cade în spatele vostru? Roata norocului. Roata norocului sunt schimbările karmice care v-au adus vouă niște probleme emoționale, rămân la spatele vostru, vă eliberați de aceste blocaje asupra cărora poate n-ați avut control și tocmai pentru faptul că vă eliberați, vedem cum vi se dă o șansă. Cel care nu crede va primi, cel care nu se așteaptă va găsi. Surprinzător aici vedem pentru pești. Oare ce anume găsești în această perioadă? Poate nu te aștepți să găsești un obiect pe care l-ai pierdut, să te întâlnești cu o persoană sau să scapi de niște chestiuni emoționale care te-au deranjat o perioadă lungă de timp și dintr-o dată se face lumină. Dar nici nu mai știi pentru că nu mai înțelegi situația. Cum așa am avut eu norocul ăsta să mi se întâmple acest lucru, se va întâmpla peștele? Acceptă-l, bucură-te! Ce se îndreaptă către voi în luna iulie avem asul de spade. Asul de spade este rațiunea, sunt hotărârile, este direcția pe care veți merge, veți privi totul cu mare claritate. Poate că trebuie să lăsați în urmă ceva, să eliminați anumite lucruri din viața voastră. Mai vedem un pește care face curățenie, poate în casă, poate în gândurile sale, poate în emoțiile sale. O curățenie se va face, ceva anume se limpezește aici. Soarele aduce în lumină, nebunul se uită așa și spune, ouleu, ce se întâmplă, dar până la urmă rațiunea învinge la pești și hotărârile pe care le veți lua. Se va face lumină într-o situație. Steaua, wow, ce frumos pentru pește, drumul care se deschide în fața voastră pe care l-ați așteptat de multă vreme. În sfârșit a venit momentul să se facă o dreptate pentru pești. Așa cum vă spuneam, alegerile emoționale, blocajele, poate n-ați fost voi în total control asupra acestor alegeri care v-au deranjat și poate ați fost o victimă în acea situație, locuri de muncă, relații, poate alt gen de situații din viața voastră, care parcă totul se întâmpla împotriva voastră și nu știați de ce. Dintr-o dată se face lumină și parcă nici nu știți cum să primiți aceste lucruri, să vă bucurați, să nu vă bucurați, păi este așa ușor teamă, dar până la urmă rațiunea învinge și rațiunea vă va arăta că meritați această lumină. Este destinul vostru care vine și deblochează o chestiune și va aduce această binecuvântare. Ce anume așteptai de multă vreme și nu ți-a mers înainte și tot ce ai fi făcut nu puteai să obții această satisfacție. Și acum vei spune cine? Eu? Wow! Destinul ți aduce această călăuză, te va aduce pe calea cea dreaptă să primești o binecuvântare. Avem 9 de cupe răsturnat, a venit momentul să
Nu te mai bucuri în singurătate de acest lucru, dar oare alături de cine te vei bucura? Vedem un 9 de cupe răsunat mai reprezintă și schimbarea unui stil de viață aici în care persoana parcă, iată, petrece, se lăfăie, mănâncă, bea, nu mai ține cont de nimica, este singur și n-are ce să piardă și dintr-o dată se face o schimbare și începe și se uită în jurul său și începe să ține cont de anumite lucruri. Se elimine din viața sa anumite aspecte care nu mai sunt de folos. Deci nepăsarea aceasta cade la spatele vostru. Veți preocupa de ceva. La începutul lunii nici nu o să știți, o să spuneți, bă, ce mă fac eu aici în situația asta nouă? Că nu mă așteptam la ea. Dar pe parcurs spre mijlocul lunii va trebui să faceți niște schimbări în viața voastră. N-aș putea să spun că sunt ușoare sau grele, dar vă dă ceva de furcă această schimbare. Are de-a face cu niște alegeri raționale sau poate este vorba de un loc de muncă unde trebuie să învățați ceva nou sau nu trebuie să vă obișnuiți cu anumite proceduri noi, însă totul este spre binele vostru. O perioadă ușor spre mijlocul lunii de acomodare de care aveți nevoie și să vedem unde va duce acest lucru și gândurile voastre, gândirea va fi pusă aici în mișcare, rațiunea. Și avem hermitul. Hermitul reprezintă personajul care ori învață ceva, ori avansează. Hermitul este un personaj foarte elevat aici, care a mers pe drumul său și ajunge departe. Este un senior. Seniorul la locul de muncă, da? Este respectat de toți. În familie, iarăși, un senior este respectat. Deci voi veți primi respectul cuiva sau această persoană pe care voi o veți respecta. Hermitul este cel care ne învață, este învățătorul, este dascălul, este călăuza, dar mai vedem cum hermitul merge pe drumul său pentru a evolua. O evoluție pentru pești. Oare ce anume căutați de multă vreme și ați început oarecum să găsiți acest drum? Avem și steaua care îl călăuzește pe hermit, ca el să vadă încotro merge și să ajungă acolo unde este lumina, pentru că avem și soarele pentru voi. Soarele este lumina din vârful muntelui. Hermitul, știm, aici legenda spune că el urcă un munte pentru a ajunge sus, pentru a se lumina. Uite, veți vedea oarecare lumină pe drumul vostru. Drumul acela pe care îl parcurgeți singur. Care este drumul tău pe care mergi singur? Îți dorești să găsești o relație mai bună, un loc de muncă mai bun, anumite realizări pe care ți le dorești, va trebui să iei hotărârile singur. Singur mergi pe acest drum, dar călăuza ta este destinul. Situațiile favorabile, alegerile pe care le faci, norocul pe care îl ai în această lună, ai noroc. Și va trebui tu singur să faci aceste alegeri. Universul îți dă, dar nu-ți bagă în traistă. Știm acest lucru. Regina de monede. Femeile cu banii în mână, dacă ești femeie pește, pe drumul tău apare un progres aici, dar este drumul tău singur, este munca ta pe care o faci, un progres, o evoluție și care îți va aduce mai mulți bani și un noroc ai la bani în această perioadă. Este noroc personal al tău. Nu știu dacă îl împarți cu alte persoane, ție de tine, ori faci această investiție tu, personal, ceva care cauți de multă vreme și într-o dată ai noroc și găsești acest lucru. Va trebui să pui capul la contribuție aici totuși. Te va stimula ușor această rațiune să înveți anumite lucruri, să te descurci în anumite situații, dar o vei face cu înțelepciune. Și vei evolua poate chiar la un loc de muncă, vedem. Cei care căutați locuri de muncă, fie că sunteți femei sau bărbați, să știți că aveți noroc în această perioadă. Arătați cunoașterea voastră, inteligența. Să nu vă fie teamă acolo și fiți deschiși, luminoși și se pare că cineva vă va primi, vă va aprecia aici. Dar va trebui să faceți și niște schimbări, poate renunțați la o anumită libertate pe care ați avut-o, trebuie să vă asumați niște responsabilități, mai vedem, sau trebuie să schimbați un stil de viață. Persoana care mănâncă, bea foarte mult, trebuie să tai aceste lucruri din meniu. Vedem categoric un pește care face acest lucru, poate ține un regim, mai vedem steaua care se privește în oglindă goală, poate ține regim această persoană.
Iată niște hotărâri pe care le faceți. Nu sunt ușoare aceste hotărâri, dar o faceți pentru voi, poate pentru aspectul fizic, sau poate, cine știe, din alte motive, dar iarăși vedem această regiune de monede care ne arată femeia este prosperă. Dacă este femeia din viața ta, lasă-o să ia cârma aici cu alegerile materiale pentru că ea știe ce să facă, dar nu va cere sfatul. Merge pe drumul său cu aceste alegeri materiale și investiții. Avem 5-ul de spade în poziție răsturnată. Mai vedem o persoană care a primit o negație sau a fost respinsă într-un loc de muncă, este acceptată aici, găsește o soluție sau găsește un drum, poate găsește un alt loc de muncă. Deci situațiile în care ați fost respinși în trecut revin în actualitate și veți primi o șansă. Și dacă sunteți bărbați și dacă sunteți femei. Am mai mult de a face cu banii, pentru că vedem țineți banul în mână, dar și chestiunile emoționale. În chestiunile emoționale, voi va trebui să folosiți un pic mai mult rațiunea. Pentru că emoțional sunteți ușor copleșiți de anumite aspecte din viața voastră și preferați să vă retrageți puțin și să fiți ușor singuri pentru a reuși să găsiți aceste rezolvări în situațiile de relații de cuplu. Vedem cum aveți nevoie de o perioadă în care să fiți voi și cu gândurile voastre aici și faceți niște schimbări în viața voastră, de stil de viață este necesar în cupluri de a se face această schimbare. Comunicarea n-aș putea să spun că este foarte bună pentru că peștele se retrage ușor pentru ca să evite anumite conflicte în cuplu, să evite niște conflicte. Este mai bine să fii tăcut decât să te cerți și veți alege tăcerea. Hermitul ne spune persoana înțeleaptă tace această perioadă. Dacă este vorba de cupluri, eu dau mai multe scenarii, deci asta fac întotdeauna pentru că văd foarte mult în cărți și știm foarte bine că nu avem cu toții viața la fel. Suntem persoane diferite, cu destine diferite, de aceea vă invit să urmăriți șirul poveștii voastre pentru a înțelege ce se întâmplă. Dacă tu ai o problemă la locul de muncă, urmărește povestea cu locul de muncă. Dacă este vorba despre relația ta amoroasă, poate, sau familia ta, urmărește firul poveștii. Da? Că nu se va potrivi la toți în toate aspectele despre care noi vorbim astăzi aici. Poate doar este un aspect care se potrivește la tine. Dar, în mod general, vedem pentru pești o chestiune care peștele se luminează mental. Da? Pentru că avem soarele care aduce lumină. Avem asul de spade care aduce o hotărâre și hermitul care aduce o avansare, un progres și mai avem și steaua, toate în poziție dreaptă. Steaua este drumul destinului, călăuza. Și tu aici care mergi pe drumul tău foarte, foarte frumos, avem aceste arcane și multe arcane majore, bineînțeles că avem și nebunul care ne arată o șansă la care nu te aștepți, un noroc aici pentru tine, adus de soartă. Uite, ne lăsăm la mâna destinului uneori și destinul ne aduce o șansă. Pe cariera voastră, o avansare poate fi, dacă ești femeie, sau poate îți oferă o femeie această șansă, și dacă ești bărbat. În temerile voastre avem 4 de bâte. Se află o stabilitate. Oare ce anume? Este stabilitatea locului de muncă, stabilitatea casei. Ți se teamă că această stabilitate este ușor pusă la încercare. Despre ce este vorba? A cui stabilitate este? De ce anume ți este teamă? Pentru că vedem că totuși șansele vor exista, dar tu cercetezi, poate cercetezi în căminul tău ceva. 4 de bâte reprezintă și căminul, locul în care suntem sub același acoperiș, iată, cu cineva aici. Poate în casa ta trebuie să făcute niște reparații, niște investiții materiale, trebuie să iei niște hotărâri aici în casa și familia ta. Mai vedem o petrecere, ceva, un eveniment la care trebuie să participi, poate este în grijile tale aici, te gândești cum să organizezi acest lucru.
Pajul de spade în poziție dreaptă, o comunicare aici cade pe temele tale în legătură cu un eveniment, poate, sau în legătură cu o adunare în care mai mulți membri ai familiei vin la o sărbătoare ceva. Dacă aveți astfel de evenimente, aveți grijă să comunicați cum trebuie, că s-ar putea să fie niște ușoare neînțelegeri aici. Numai cei care știți că trebuie să organizați un eveniment. Avem pajul de cupe în poziție răsturnată, cineva care face niște promisiuni sau care face niște complimente care sunt făcute aiurea. Dacă este vorba despre copii, comunicarea cu copiii este foarte importantă, se află în temerile voastre aici, o comunicare cu copiii voștri. Poate e vorba de școală la unii dintre ei sau o persoană care vine în casă cu o veste și nu aveți încredere în această persoană care vine în casa voastră sau la locul de muncă sau acolo unde mergeți la această sărbătoare. Sunt persoane lingușitoare și le veți cerceta și veți sta deoparte. Un anturaj aici, cineva care vorbește ce nu trebuie sau care pur și simplu nu este matur. Vedem? Comunicarea cu o persoană imatură este în temerile voastre. Bun, vom vedea în continuare pentru pești care sunt alegerile conștiente pe care le veți face în toate situațiile din viața voastră. Dacă vă plac aceste citiri, abonați-vă canalului Camizeia 1001 de tălmăciri. În felul acesta îmi susțineți mie munca aici. Nu uitați să lăsați un like de apreciere dacă ați urmărit până aici și mai ales să comentați. Ador comentariile voastre. Cei care doriți tălmăciri personalizate, ofer citiri față în față, virtual, bineînțeles, cu durată și până la 2 ore. Mă întrebați cum să ajungeți la mine? Am postat în descrierea videoclipului de mai jos linkul meu direct de Messenger ca să-mi puteți trimite mesaj. Nu mă căutați după nume, pentru că se fură numele, știm deja. Căutați-mă pe linkul meu. Peștii, abordarea conștientă a situației. Avem 2 cărți aici, avem 4 de monede și avem lumea. O persoană care se protejează, vedem de 2 ori această protecție, lumea are o cunună sau un cerc în jurul său aici, vedem, care oferă o protecție și 4 de monede este protecția. Mai vedem o persoană care se va preocupa de bani în această perioadă cu o mare victorie, o realizare materială, clar, pentru pești. Regina de monede ne arată persoana cu banii în mână și lumea care ajunge la capătul unui proiect cu această realizare și banii îi ține deasupra capului, la piept și sub picioare. Bani și iar bani, ce veți face cu acești bani este diferit la fiecare dintre voi sau poate este vorba despre munca voastră. Regina de monede mai înseamnă și munca, dar nu numai munca la locul de muncă unde mergeți, ci și pe lângă casă. E vorba despre munca pe lângă casă, aveți o grijă aici în legătură cu anumite chestii la care nu cădeți de acord cu persoanele implicate pentru investirea unor bani, dar se evită o ceartă, că până la urmă aici vedem se vor lua niște hotărâri, dacă e vorba de investiții în casa și familia voastră sau într-o petrecere sau într-un eveniment. Dacă e vorba despre un eveniment pe care îl organizați, nu toată lumea, numai cei la care este cazul, acest eveniment vi se spune că trebuie să cheltuiți un pic mai puțin, să vă abțineți la cheltuielile foarte mari, pentru că sunteți tentați aici, de mai ales dacă este vorba pentru copii acest eveniment, absolvire, vacanță, poate să fie orice. Veți pleca, dacă e vorba de o călătorie, vedem, la distanță, poate în străinătate sau undeva, cine știți că faceți aceste lucruri, veți pleca, dar vi se spune atenție la cheltuieli și vor fi niște decizii aici raționale în legătură cu cheltuirea sau investirea unor bani. Vedem cavalerul de spade, vedem niște hotărâri care se vor lua rapid,
și o determinare de a rezolva anumite situații, că nu mai aveți răbdare, deci cavalerul de spade nu mai stă pe gânduri, trece la acțiune, la comunicare, pe cineva nerăbdător să ceară poate niște explicații în anumite situații sau poate cineva vine cu niște vești neașteptate, dar nu este rău, deci se evită conflictul pentru pești. Vedem cum persoanele poate negociază, vedem iarăși o negociere care se va face. Țineți cont de resursele materiale, în primul rând materialul aici îl preocupă pe pește și avem cavalerul de monede în poziție răsturnată. Nu veți cădea de acord cu cealaltă persoană decât dacă vă aduce vouă un beneficiu material. Vedem o comunicare, doi cavaleri, unul de spadă care te împinge să faci ceva sau poate tu dorești să controlezi o situație și unul de monede răsturnat care nu prea dorește să facă o mișcare. Cineva împinge pe cealaltă persoană de la spate și spune, haide băi, mișcă-te. Cealaltă persoană nu prea se mișcă. Da? Deci sunteți unii care doriți să mergeți foarte repede și alții care veți dori să mergeți mai încet. Depinde de situația din viața voastră, totul va duce la o rezolvare. Vedem lumea în poziția dreaptă ne arată, fie că mergeți foarte repede, fie că mergeți foarte încet. Lucrurile se vor rezolva până la urmă și voi veți fi în securitate materială pentru că, iată, sunteți aici înconjurați de monede, peștii. Deci, stabilitatea rămâne de partea voastră, dar vedem cum parcă aveți de-a face cu niște persoane aici care în comunicare sunt ușor dificili în această perioadă, dar reușiți voi să fiți stăpâni pe situație până la urmă. Vom trece în continuare la partea metafizică. Nu plecați, pentru că astăzi vom vorbi despre niște lucruri foarte importante. Camizeia se transformă din tarotistă în mentalistă și vă întreb astăzi, sunteți creatorii proprii voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Și omul spune ca de obicei, păi bine, băi, eu sunt la mâna destinului, că dacă îmi cream eu această viață, cream una mai bună. Haideți să vedem ce puteți face. Astăzi vom vorbi despre depășirea obstacolelor karmice, dificile, foarte dificile, pe care sunteți de multă vreme într-o dificultate și nu le puteți depăși. Persoanele care au o viață ușoară, care reușesc să se vindece, care reușesc să progreseze foarte bine. Este perfect, pentru că există foarte multe practici spirituale de epocă nouă care ajută în anumite feluri la rezolvarea anumitor probleme. Și oamenii participă la aceste practici spirituale, fie că sunt meditații, revelații, constelații, afirmații, poate regresii hipnotice în altă viață. Omul caută răspunsuri și caută peste tot unde poate, pentru ca să găsească o rezolvare situației sale. Dacă ai reușit să te elucidezi făcând afirmații și totul se rezolvă foarte bine, ele te ajută. Este perfect pentru tine. Dacă reușești să analizezi poate situația karmică a neamului tău și acolo găsești o rezolvare, o vindecare și ți-ai rezolvat problema, iarăși, bravo ție! Dacă reușești să mergi într-o altă viață și să te vindeci, știu eu, poate îți asumi niște responsabilități care le-ai făcut cândva, undeva, iarăși, este perfect. Nu spune nimeni că aceste lucruri nu te pot ajuta. Bravo vouă, mergeți înainte cu aceste lucruri. Eu aici mă voi referi persoanelor care nu au găsit o rezolvare. Dacă tu te afli în această situație, în viața ta, în orice domeniu, fie că este vorba despre o relație toxică, o situație materială pe care nu o poți controla sau orice alt blocaj din viața ta pe care nu reușești să-l depășești, orice ai face, ai venit la tălmăcirea potrivită, pentru că astăzi voi vorbi cu tine. Cel care ești deznădejduit și care nu știi încotro să mergi, atunci când vine o zi nouă în viața ta,
parcă se repetă aceleași lucruri. Ai încercat prin diverse practici spirituale, prin diverse cursuri de specializare, poate să găsești o rezolvare situației tale, o vindecare și te găsești în același ciclu karmic. Ce este de făcut? În primul rând, omul care dorește să afle o rezolvare a situației sale, primul lucru pe care îl face se va uita în afara sa. Mă uit în afara mea și caut pe internet, în cursuri, în practicile spirituale, caut răspunsul. Și mi se spune că trebuie să analizez situația karmică a neamului meu. Cineva în neamul tău, părinții, bunicii, strămoșii tăi au trecut prin aceste energii și iată tu cari după tine aceste poveri. Căutăm rezolvarea la alte persoane. Cine este de vină? Se devină strămoșii tăi, ți se spune. Ei au făcut și au dres și acum tu trebuie să cari ponoasele. Sau cine este de vină pentru aceste lucruri? O altă viață este de vină. Acolo s-a întâmplat ceva, acolo trebuie să rezolvi ceva și omul este dus în afara sa să caute într-o altă viață despre care habar nu are ce se întâmplă. Probabil că acolo ceva care nu este sub controlul tău s-a întâmplat, cine știe unde, trebuie rezolvat și omul se trezește a doua zi și o ia de la capăt, pentru că nu se rezolvă aceste lucruri, pentru că ne uităm și dăm vina pe o altă viață sau dăm vina pe alte persoane sau pur și simplu dăm vina pe cei cu care suntem conectați, partenerul karmic, persoane de la locul de muncă, societatea, legile unei țări, poate cine știe, vrei să pleci dintr-o țară, cineva nu este lăsat să plece, nu este lăsat să vină. Căutăm aceste răspunsuri în afara noastră și ele nu se rezolvă. Dacă se rezolvă, foarte bine. Dacă cineva te ajută, este perfect, absolut perfect. Există terapeuți foarte, foarte experimentați care te pot ajuta, dar încă o dată vă spun aici, mă refer persoanelor care sunt deznădăjduite și într-un anumit aspect al vieții lor au de-a face încă o dată și încă o dată cu aceste blocaje și au ajuns în punctul în care pur și simplu intră în depresie. Cu voi vorbesc astăzi. Ce trebuie făcut? Și am să dau exemple. Cineva spune la o ședință de terapie că ești într-o relație toxică. Este adevărat, pentru că tu realizezi acest lucru, știi că ești într-o relație toxică și spune că rezolvarea este ca tu să pleci de aici. Și nu se duce acasă. La cel toxic, bineînțeles. Fericit, rezolvat, vindecat, acum plec de aici. Și a doua zi de dimineață se trezește din nou lângă această persoană toxică și omul se întreabă, trebuie să plec de aici, dar unde mă duc? Fie că nu ai bani, fie că nu ai unde să mergi, fie că nu te poți desprinde, este o căsătorie, sunt copii la mijloc, este și te vei gândi, trebuie să plec de aici și vine o nouă zi și te trezești încă o dată în aceeași relație toxică, se repetă probabil energiile și tu iarăși stai și te gândești, trebuie să plec de aici. Și tot așa, zi de zi și vezi că nu se întâmplă nimic în viața ta. Și stai și te întrebi ce am făcut greșit. De ce mi se spune la meditații, constelații, revelații că trebuie să plec de aici? Și acum ce să fac că nu pot să plec de aici? Fiecare este motivul, are motivul său pentru care nu poate să plece dintr-o situație. Trebuie să mă deblochez. Unde sunt blocajele? Ți se spune. Sunt blocajele într-o anumită karmă, într-o anumită chakră, într-o anumită zonă. Și ce să fac cu aceste blocaje? Iarăși, căutăm răspunsuri în afara noastră. Cineva care să vină să-mi curețe, cineva care trebuie să vină să-mi facă, cineva care este responsabil. Atenție mare! La fel și cu locurile de muncă. Sunt într-o situație de abuz la locul de muncă, nu câștig bani cât trebuie. Am obosit, nu mai pot. Și se spune, trebuie să pleci din acest loc de muncă. Trebuie să mergi undeva să te folosești de
talentele și de darurile tale, pentru că acolo vei fi fericit. Și omul se întreabă, oare care sunt talentele mele? Încă nu mi-am descoperit aceste talente, să vină cineva să-mi spună. Sau poate știi care este talentul tău, dar nu poți face bani din talentul tău. Și nu știi ce să faci, cum să inițiezi o afacere, unde să mă duc, cum să fac, ce să investesc. Nu mă mai descurc. Oare cine este vinovat de aceste lucruri? Oare sunt cei din viața noastră răspunzători? Pentru că de multe ori, când noi nu putem să schimbăm un lucru, ne găsim în mijlocul unor situații în care depindem de alegerile și de reacțiile emoționale ale celorlalte persoane. Greșeala pe care o faci este că te uiți în afara ta. Atunci când nu mai este nimic de făcut, când ai încercat orice și nu poți să scapi de această situație, este momentul să iei decizia, să schimbi orientarea și în loc să te uiți în afara ta, să te uiți pur și simplu în interiorul tău. Dacă persoana din viața mea este toxică, fie că este pe loc de muncă, din familie, bărbați, nevastă, copil, cine este persoana, în loc să mă uit la această persoană, mă voi uita la mine. De ce eu sunt făcut pereche cu această persoană sau cu această situație? Este pentru că poate aștept să vină sufletul pereche să mă salveze. Ți se spune, persoana din viața ta e toxică, tu trebuie să fii cu un suflet pereche. Și unde este sufletul meu pereche, se întreabă omul. O să vină. O să apară, spune cineva, pentru că așa este logic, să vină sufletul pereche, că acum suntem în epoca modernă, unde relațiile toxice nu mai sunt de actualitate, sufletul pereche și sufletul geamă nu este de actualitate, dar unde este sufletul acela pereche? Să spune cineva, domne, când vine, că nu mai pot, cad în depresie. Și iată, iarăși ne uităm în exteriorul nostru, așteptând să vină cineva să ne salveze, așteptând ca cineva să se schimbe, așteptând ca alte persoane, poate, și știe ce trebuie să facă ei, ca tu să te deblochezi. Dar toată situația depinde de tine, controlul este în mâinile tale, ești creatorul propriei tale realități și nu știi ce să faci. Cum să controlezi realitatea mea? Mă voi uita numai și numai în interiorul meu. O secundă, un minut, o oră, cât poți, uită-te în interiorul tău. Acceptă locul unde ești. Dacă este vorba despre violență fizică, nu spun să stai acolo, trebuie să apelezi la persoane specializate, neapărat. Eu aici mă refer la situații dificile care nu implică neapărat o violență fizică, ci mai mult un abuz emoțional sau o situație care nu mai rezonează cu tine. Nu te mai simți în libertate, nu te mai simți în abundență. În această situație, dacă orice faci, nu poți să schimbi ceva, în primul și în primul rând trebuie să înțelegi ce ți se întâmplă. Înțeleg că sunt cu un partener toxic, înțeleg că locul de muncă nu mă satisface, înțeleg că familia mea nu mă înțelege, înțeleg eu personal că mă aflu aici. Și accept acest lucru. Nu este nimeni vinovat. Chiar dacă m-am născut într-un neam care nu mi-a acordat ajutorul necesar, trebuie să înțeleg că am luat această hotărâre să mă nasc în acest neam înainte să devin om. Acestea sunt hotărârile pe care le luăm în spirit. Am luat eu această hotărâre să mă nasc în acest neam, m-am născut în acest neam, nu pentru ca să car greutățile, ci pentru că acest neam îmi oferă mie un mediu propice evoluției mele spirituale. Vom vorbi altă dată despre aceste lucruri, dar trebuie să înțeleg de ce mă aflu aici. Este alegerea mea să fiu aici. Și dacă am ales acest lucru conștient sau inconștient, când eram nebun să aleg o astfel de situație, spune omul, n-am ales-o eu, m-am trezit aici așa, realizez faptul că este o alegere a mea, conștientă sau inconștientă. Și în acest moment accept locul în care sunt. Într-o situație toxică, într-un loc de muncă care mă abuzează, accept faptul că sunt aici. Și din această situație eu învăț ceva. Ce învăț într-o relație toxică? Învăț că am de-a face cu un partener care este manipulator, mă voi desprinde emoțional de această persoană. De schimbarea pe care eu o fac astăzi.
Nu trebuie să fug, nu trebuie să alerg, nu trebuie să vină sufletul în pereche, nu trebuie să-mi dau demisia de nicăieri și nu trebuie să plec în altă țară să fug mâncând pământul. Trebuie să accept locul în care sunt și să mă schimb eu și să-mi controlez reacția emoțională față de această situație. În loc să reacționez ca o victimă, că mă aflu aici din vina altora, din vina altor vieți, din vina neamului meu și a nu știu cui, mă aflu aici datorită alegerilor mele și în acest moment reacția mea emoțională este neutră. Nu mă mai simt o victimă pentru că am control asupra vieții mele. Mă voi concentra pe lucrurile pozitive. Ce trebuie să învăț de la situație? Poate la locul de muncă sunt o victimă pentru că trebuie să mă perfecționez. Poate trebuie să depun mai mult efort. Poate trebuie să-mi schimb atitudinea. Uită-te la persoanele de succes din jurul tău, ia exemplu, du-te și învață să faci ceva mai bine. Există întotdeauna loc pentru mai bine. Într-o relație karmică toxică, mă deconectez emoțional de acest partener și indiferent ce face acest partener pentru a mă manipula, eu nu mai am o reacție emoțională față de acest lucru, ci îmi controlez propriile mele reacții și devin neutru. Și mă uit la mine ce pot eu să fac mai bine pentru mine, pentru a nu mai fi victimă în această situație. Oare trebuie eu să schimb ceva anume în viața mea? Trebuie să schimb un mod de gândire, un mod de comunicare, un comportament al meu care poate lasă de dorit și pe care nu-l văd acest aspect, care permite persoanei de lângă mine să mă abuzeze emoțional. Ce trebuie eu să schimb în mine? Și făcând această analiză, privind lucrurile din interior și nu în exterior, în loc să analizăm ce face karmicul și ce face abuzatorul, vom analiza ce facem noi în fața acestei situații. Și luând hățurile în mâinile noastre, Universul va deschide o nouă cale pentru noi, pentru că Universul vede că eu sunt hotărât să fac o schimbare în mine. Pentru ca să nu mai rezonez cu această situație, trebuie să îmi schimb vibrația. Și în momentul în care eu îmi schimb vibrația, această situație din afara mea va începe să se schimbe. Dar bineînțeles că trebuie analizată situația fiecăruia în parte. Nu putem să spunem la toată lumea același lucru, pentru că nu avem cu toții viața la fel. Analizând o situație, vom putea determina care sunt lucrurile pe care o persoană le poate face pentru sine, pentru a-și schimba vibrația. Dar vom întreba tarotul să ne spună mintea superioară ce trebuie să schimbați din punct de vedere mental, peștii, pentru a deține controlul asupra vieții voastre. Avem asul de bute, curajul, riscul. Asul de bute spune mergi înainte. Când se ivește oportunitatea, ești pregătit? Ești tu pregătit că aștepți un suflet pereche să vină și să te salveze? Ești pregătit tu pentru acel suflet pereche? Ai în tine pasiunea? Este aspectul tău fizic pregătit? Este corpul tău pregătit? Este mentalul tău pregătit? Trebuie să fii un pic mai dinamic, mai activ, mai pasional. Activează această energie în tine. Pune această dorință. Să nu te abții de la efort. Trebuie să faci un efort, o acțiune, îți spune mintea și omul spune, păi ce acțiune să fac? Scoate de dimineață și ce acțiune să faci? Trebuie să faci acțiunea pentru tine. Uită-te în oglindă și vei vedea ce acțiune să faci. Acțiunea care ți este cea mai la îndemână. Avem regina de cupe. Acceptă dragostea celor care îți oferă dragoste și răspunde cu pasiune acestor persoane. Apreciază, fă ceva pentru cei care te iubesc, pentru că există persoane care te iubesc, care îți oferă binecuvântări emoționale și pe care nu-i mai vezi din cauza problemelor din viața ta. Te concentrezi foarte mult pe cei care te deranjează. Te concentrezi foarte mult pe lucruri negative și persoana care îți oferă o binecuvântare nu o vezi. Se spune, observă această persoană și fă o acțiune acolo. Trebuie să faci, că Universul ți aduce o binecuvântare printr-o femeie în această lună, iar tu va trebui să treci la acțiune când primești această binecuvântare. Ești pregătit? Cine este această femeie? Poate este o prietenă, o mamă, o soră, o iubită pentru unul dintre voi. Și avem 7 de spade.
Treci foarte ușor pe lângă persoanele care îți oferă binecuvântări zilnic. Pe stradă poate este o vecină, o bătrână, cineva, această femeie la locul de muncă. Ți-a făcut o binecuvântare, o vorbă frumoasă. Poate nu este ceva de mare valoare. Este atât cât poate ea să-ți ofere. Tu va trebui să iei acest lucru, să-l transformi într-o mare putere. Pentru că se pare că ignori aceste chestiuni și din cauza aceea ești mai mult concentrat pe ceea ce ți se întâmplă rău. Sau pe persoanele care te rănesc. Sau pe faptele pe care tu le faci în fața anumitor persoane. Și uiți să primești binecuvântarea de la cel care ți-o aduce, pentru că poate este prea mic, prea neînsemnat. Schimbă-te, privește aceste binecuvântări, primește-le, folosește-le în favoarea ta și energia ta va crește. Vedem aici asul de bâte care îți arată curajul și acțiunea. Persoana care vine cu o binecuvântare și îți va da curaj ca tu să treci la acțiune. Poate cineva spune ești frumos, poate cineva spune ești bun. Ascultă acele lucruri și iată tu ce ușor treci pe lângă aceste vorbe sau pe lângă aceste oferte, că nici nu le vezi, treci pe lângă ele pentru că tu ești concentrat pe lucruri negative. Dar dacă te oprești un moment în timp și în fiecare zi primești o binecuvântare de la cineva, fie că este o vorbă, fie că este orice, un sentiment, acelea vor crește și puterea ta și curajul tău va crește. Și vei vedea că nu o să te mai concentrezi pe persoanele negative, vei uita total de ele și ele vor dispărea din viața ta. Inima peștilor, ce ne spune inima pentru voi? Să vedem. Avem regele de bâte, pasiunea, care spuneți că vă lipsește din viața voastră, ori este un bărbat aici, un amant, un soț, cineva care spuneți că îmi lipsește pasiunea, dar această pasiune vă intră pe altă cale, vi se spune. Veți primi o ofertă din partea unui bărbat care vă va aduce multă pasiune în inima voastră. Și acum te vei gândi la dormitor. Nu va fi un dormitor pentru toată lumea, poate să fie un loc de muncă, poate să fie un prieten care îți aduce un imbold, îți aduce o energie prin prezența sa. Tu trebuie să te inspiri de la această persoană. Iată cum omul se concentrează pe persoanele negative, toxice, narcisistice și așa mai departe. Și în viața sa există și persoane cu o energie fabuloasă. Cine este bărbatul acesta cu o energie fabuloasă, care îți aduce mult, mult curaj în inima ta? Cine este? Te scoate din niște chestiuni de stres. Există foarte mult stres în spatele acestei situații despre care vorbim aici și acest bărbat de care tu te temi atâta, că este cu mentalul așa, îți dă o teamă, acest bărbat este bine intenționat, ți se spune. Inima ta este cea care simte o teamă. Avem fulgerul peste acest bărbat. De cine vă este teamă? De ce bărbat în viața voastră trebuie să teamă? Inima ta spune, trebuie să vezi lumină aici. Este un moment de lumină pe care trebuie să-l vezi, dar este o teamă în legătură cu acest bărbat. Pentru că probabil ori a spus niște chestiuni, ori te-a amenințat cu ceva, ori cine știe, poate e la locul de muncă, un personaj din familia ta care la un moment dat a fost stresat sau a fost într-o situație dificilă și a făcut anumite gesturi sau a spus anumite lucruri și de atunci îți este teamă de acest personaj. Pune-l în lumină pe acest personaj, acceptă-l în inima ta să nu-ți mai fie teamă de el, pentru că, iată, acest personaj are o problemă și nu tu. Un mesaj foarte clar aici. Regele de bâte este personajul masculin care are, iată, o problemă mentală sau de stres sau poate o amenințare, o chestiune care a avut-o în viața sa. Datorită faptului acesta a avut un anumit comportament care pune fulgerul, teama în inima ta. O să fie și la loc de muncă acest bărbat sau în viața ta personală. Se spune că acest personaj a avut o problemă și nu tu. Deci va trebui să schimbi modul în care privești. Să nu-ți mai fie teamă de acest personaj masculin. Chizii spiritual, ce ne spun pentru pești? Ia să vedem. Avem leul îmblânzit. Este vorba despre oamenii din viața voastră pe care trebuie să îi priviți cu multă blândețe, mai ales pe cei pe care doriți să-i dominați, dominați-i cu dragoste.
Este vorba de o fiară sălbatică. Atunci când mângâi această fiară sălbatică, ea se îmblânzește. Dacă știi să mângâi pe fiara sălbatică, dacă ți-e teamă de acel personaj, dacă nu știi să comunici cu acel personaj, apar conflictele. Dar dacă, indiferent cât de fioros este personaj din viața ta, de la locul de muncă, de acasă, din vecini, din familie, cât ar fi de sălbatic și de fioros, trebuie să-l mângâi. Ce înseamnă acest lucru? Spune o vorbă frumoasă, pe un compliment. Ajută-l. Se spune și avem cartea cunoașterii. Această persoană de care ți este teamă și pe care trebuie să o îmblânzești, îți va aduce un mesaj divin. Este un mesaj de transformare. Poate că este pus în viața ta acest personaj tocmai pentru faptul că tu trebuie să evoluezi. Exact ceea ce vă spuneam. Oamenii cu care avem de-a face în viața noastră nu sunt acolo întâmplător. Fie că sunt buni, fie că sunt răi. Ne uităm la ei și analizăm și caracterizăm și spunem ăsta este așa, ăla e așa, ăla e așa. Dar oare ce pot eu să învăț de la aceste persoane? Că nu sunt degeaba atrase în energia mea. Persoana de care ți este teamă, acest leu fioros, atinge-l cu blândețe, se va transforma într-o pisică blândă, va pune capul în mâna ta și te va ajuta pe tine într-o chestiune în care tu vei evolua aici spiritual. Este o lecție karmică pe care trebuie să o înveți de la această persoană de care ți este teamă. Poate să fie în legătură cu banii, serviciu, cei care aveți temeri în legătură cu locul de muncă, poate este abuziv, poate nu vă dă bani cât trebuie, poate nu vă descurcați cât trebuie. Cartea cunoașterii, trebuie să învățați ceva aici. Și va trebui să colaborați sau să participați cu o persoană de care vă este teamă. Un șef poate, cine știe cine este acest personaj, poate să fie de gen masculin, vedem aici, că am avut și gen masculin, dar nu la toată lumea, poate să fie și femeie în funcție de situație. Regele reprezintă rangul, da, este rang înalt, este șef, este director, cine știe ce este, sau femeie sau bărbat, care vă poate oferi oportunitate cu condiția ca voi să învățați ceva, să evoluați în această situație și apoi oportunitatea va fi frumoasă dacă este vorba despre bani aici, dar clar trebuie să învățați ceva nou. Dacă este vorba despre situații amoroase, aici iarăși trebuie să mai lăsați și pe această persoană să dețină cârma. Chiar dacă ei vă controlează, ei sunt narcisiști, ei sunt așa și așa abuzatori, voi cu blândețe trebuie să lăsați pe ei să creadă că sunt la cârmă. Nu vă mai certați. Dar tu ești la cârmă, tu iei decizie, tu faci ce trebuie, iar tu foarte frumos îi îmblânzești pe acești indivizi, pentru că trebuie să înveți tu aici. Cu blândețe să-i manipulezi și să-i controlezi și nu cu ceartă. Și când vei face acest lucru cu blândețe, ei se vor schimba și vor începe să facă lucruri constructive. Dacă ai în viața ta un partener toxic, în loc să-l critici sau să-ți fie teamă de el, fă un compliment, mângâie-l, care are o problemă acest partener. Și apoi tu vei învăța o mare, mare și frumoasă lecție. Iată, pisica sălbatică care pune capul în mâna voastră și se îmblânzește. Deci voi trebuie să mângâiați pe cineva fioros. Avem aici cartea cunoașterii, este o lecție spirituală pe care v-ați pus-o în viața voastră și cu ajutorul acestei persoane fioroase veți învăța această lecție și această persoană vă va aduce vouă niște mesaje divine și avem aici personajul care are cârma banilor. Da? Deci ori este o ofertă pe loc de muncă la unii dintre voi și trebuie să colaborați cu cineva să nu vă mai fie frică și să învățați ce trebuie să învățați ca să primiți această ofertă, ori dacă este vorba despre relație, această persoană, iată, trebuie să lăsați pe ei să creadă că sunt la cârma vieții și cu blândețe să îi dominați și să vă învățați lecțiile spirituale împreună ca situația să se îmbunătățească. Dacă ați urmărit până aici, lăsați-mi un comentariu ca să mă bucur și eu de acest lucru. Vă mulțumesc frumos, la revedere!